De ce simți automat că bătrânețea e pentru alții? Pentru că în fiecare bătrân vezi propriul tău viitor și nu vrei să-l vezi. Poate te-ai surprins odată, oripilat de bătrânețea altcuiva. La metrou, în spital, la masa de sărbători și ți-ai spus instant, nu eu, nu așa. Asta e pentru altcineva. Asta se întâmplă tuturor, automat, reflex, fără să decidem conștient. Știi povestea lui Buddha? Când era tânăr prinț, trăia în palat, protejat de orice neplăcere. Și într-o zi vede pentru prima dată un om bătrân, infirm, fără dinți, încovoiat, tremurând. Și e atât de șocat încât renunță la tron și pleacă să înțeleagă de ce suferința e inevitabilă. Noi vedem bătrâni în fiecare zi, pe stradă, în familiile noastre, dar nu renunțăm la nimic. Nu protestăm împotriva felului în care sunt tratați. Nu schimbăm nimic în felul în care societatea îi marginalizează. Alegem să nu vedem, pentru că în fiecare bătrân vedem propriul nostru viitor inevitabil. Simone de Beauvoir numește asta conspirația tăcerii. Cu toții vedem, dar nimeni nu vorbește. De aceea, în următoarele minute, mi-am propus să înțelegi 3 mecanisme prin care descoperi brusc că ești bătrân și de ce nu poți scăpa de aceste automatisme chiar dacă încerci. Simone de Beauvoir a fost contrariată de această repulsie universală și a dedicat aproape 10 ani, din 1960 până în 1970, ca să o înțeleagă. Rezultatul? Un volum masiv de peste 600 de pagini, numit La vieillesse, bătrânețea. Și a ajuns la următoarea concluzie. Bătrânețea nu e ceva ce tu trăiești. E ceva ce alții văd în tine și apoi tu ești forțat să accepti. Cum se întâmplă asta exact? Prin ce mecanisme? Cum descoperi brusc că ești bătrân? Pentru că și asta e ciudat. Nu se întâmplă gradual. Se întâmplă brusc, într-un singur moment. Beauvoir explică de ce nu vezi treaba asta venind. Pe măsură ce capacitățile tale scad și așteptările tale de la tine însuți scad în același ritm. Te adaptezi fără o să observi. Și nu simți că îmbătrânești zi de zi, până când, într-o secundă, cineva te privește diferit. Cineva îți vorbește diferit. Și atunci realizezi, pentru ei, eu sunt bătrân, sunt bătrână. Primul mecanism prin care descoperi că ai îmbătrânit este privirea altora. Nu propria ta percepție, privirea altora. Lasă-mă să-ți arăt exact cum se întâmplă. Să vorbim despre Elena. Să spunem că are 58 de ani, este profesoară de istorie la un liceu. Predă de 30 de ani, îi plac elevii, îi place meseria și într-o sâmbătă se înscrie la un curs de yoga. Ceva nou pentru ea. Intră în sală. Instructoarea, foarte tânără, o întâmpină cu un zâmbet larg. Ce bine că aveți curajul să încercați yoga la vârsta dumneavoastră! Avem chiar și o grupă specială pentru seniori, joi dimineață, dacă preferați ceva mai lin. Elena simte cum ceva se clatină înăuntru. Și nu e vorba de mândrie rănită, nu e vorba de teama că nu va putea face exercițiile. E altceva. Realizarea bruscă că lumea nu mai vede cei 30 de ani la catedră și nu mai vede profesoara care educă adolescenții plini de energie în fiecare zi. Nu mai vede persoana, vede doar vârsta. Și în momentul ăla Elena descoperă că e bătrână. Nu pentru că s-a schimbat ea, ci pentru că privirea altora s-a schimbat. Acesta este mecanismul pe care Simone de Beauvoir îl descrie în La vieillesse. Bătrânețea nu e ceva ce tu trăiești gradual dinăuntru, e ceva ce văd în tine din afară ceilalți, iar apoi tu ești forțat să accepti. Beauvoir numește asta irealizabilul. Adică bătrânețea este realitatea ta cea mai intimă pe care nu o poți trăi ca fiind a ta.
E ca și cum ți s-ar cere să locuiești într-o casă care nu ți aparține, într-un trup pe care nu-l recunoști când te uiți în oglindă. Și aici vine partea foarte dureroasă. Chiar și când încerci să te opui și îți spui nu mă las, eu o să îmbătrânesc activ, o să fac sport, călătorii, mă apuc de cursuri noi, nu o să fiu un bătrân pasiv care stă în fotoliu. Ce faci de fapt? Te opui stereotipului. Ai accepta că bătrânul pasiv este un eșec și că bătrânul activ este de preferat. Și că valoarea ta e să produci ceva, niște experiențe, niște activități, ceva mișcare. Prin urmare, tocmai ai acceptat exact criteriile societății care te discriminează. Și presupun că acum gândești, bine, dar dacă Elena ar fi mai sigură pe ea, dacă ar avea mai multă stimă de sine, nu ar fi afectată de comentariul ăsta, poate nici măcar răutăcios, naiv, al tinerei instructoare. Ei, asta e partea ciudată, că nu e vorba de stimă de sine. E un mecanism care funcționează chiar și atunci când încercăm să ne opunem. Dacă ai trăit vreodată un astfel de moment când ai descoperit brusc că alții te văd bătrân, deși tu înăuntru nu te simți deloc așa, te rog să scrii în comentarii, surprins de bătrânețe. Îmi arată dacă tema asta e interesantă pentru voi și dacă merită aprofundată. Ei, spuneam că devine mai rău cu timpul, pentru că nu e doar că alții te văd pe tine bătrân, e că toată viața pe care ai construit-o, realizările, cariera, identitatea, totul se întoarce împotriva ta. Și Beauvoir folosește un concept pe care Sartre îl numise practico inert. Și poate că sună complicat, dar e simplu de înțeles. Acțiunile tale practice, tot ce ai făcut, scapă de sub controlul tău și devin realități solidificate care te definesc din exterior. De exemplu, la 30 de ani spui despre tine, sunt economist și construiesc o carieră în banking. Spui construiesc. Prezent, activ, e în desfășurare această acțiune, acest proces. La 45 de ani poate spui, sunt director financiar și am o influență importantă în domeniul bancar. Totul se desfășoară încă în prezent. Încă construiești, încă influențezi lucrurile. Dar la 68, după pensionare, spui, sunt fostul director care a avut o carieră în domeniul bancar. Vezi schimbarea? Nu mai ești subiectul activ, ești obiectul unei istorii încheiate. Propria viață devine trecut inert, care te închide în ceea ce ai fost. Adică te transformi din cel care face în cel care a făcut. Iar asta nu e doar semantică, este existențial. Pentru că identitatea era legată de proiect, de prezent și viitor, iar acum identitatea este legată de trecut. Și aici Beauvoir scrie, desigur, din privilegiul ei, o carieră intelectuală care nu are efectiv vârstă de pensionare. Însă, pentru mulți dintre noi, în România sau aiurea, asta devine exponențial mai greu de îndurat. Pentru că mă gândesc că mulți din generația dumneavoastră, cei de 55 până la 70 de ani acum, au trecut prin niște valuri de marginalizare de-a lungul timpului. Să ne gândim, poate că unul dintre aceste valuri a fost tranziția anilor 90. Peste noapte, totul a devenit profit și economie de piață. Vechile criterii au dispărut, experiența din economia planificată, cum se numea, nu se mai aplica acum în capitalismul de tranziție sau în tranziția capitalistă. Și atunci poate că te-ai simțit pentru prima oară depășit de vremuri. Mă gândesc că un al doilea val a fost această discriminare pe bază de vârstă în piața muncii. Pentru că am observat cu toții că după 50 de ani ești considerat prea scump, prea rigid, greu de reconvertit profesional. Și deși tu te consideri în putere și ai experiență și judecată matură, piața te consideră greu de integrat în echipe tinere și poate ușor rezistent la schimbare.
La 55-60 de ani, dacă îți pierzi jobul, aproape că este imposibil să găsești altul similar. Iar un al treilea val poate fi pensionarea. Și cred că aici vine lovitura finală. Statul ne spune că nu mai suntem productivi și ne marginalizează printr-o pensie care comprimă dramatic standardul de viață. Deci, tu înăuntru, la 65 de ani, te simți altfel. Poate te simți chiar mai lucid, mai matur. Însă societatea te-a redefinit deja și te-a mutat din categoria activ, productiv, în categoria trecut, inert. Și nu te-a întrebat dacă ești cu adevărat de acord. Beauvoir scrie ceva dur în La Vieillesse. Bătrânețea inspiră o repulsie biologică. Ca un fel de autoapărare, o împingem cât mai departe de noi. Bătrânii sunt văzuți, spune ea, ca o specie străină, chiar în afara umanității. Și ca să înțelegi cât de universală e această repulsie, chiar și intelectualii care admiră bătrânețea în abstract, o simt visceral, în concret. Uite, să mergem la Paris, în 1979. Eduard Said, unul dintre cei mai mari intelectuali ai secolului 20, vine în vizită la Jean-Paul Sartre, partenerul lui Simone de Beauvoir. Sartre are 73 de ani și este foarte bolnav, e aproape de moarte. Said îl adorase pe Sartre toată viața, îl considera maestrul său și un erou intelectual. Și când îl vede, e șocat de propria reacție. Said simte dezgust fizic. La vederea corpului degradat, a fragilității, a pierderii controlului lui Sartre, el simte dezgust fizic. Și el scrie mai târziu că a fost înfiorat și zguduit de propriul dezgust pe care îl simte la vederea maestrului său, deși îl admira atât de mult. Asta este repulsia despre care vorbește Beauvoir. Nu e ceva rațional, nu e ceva moral, este visceral. După cum spuneam, în bătrânul de astăzi, tânărul sau adultul în putere vede bătrânul din viitor, care este propria persoană. Și asta produce repulsie. Nu o repulsie intelectuală, ci o repulsie corporală, biologică, față de bătrânețea al cuiva, chiar și când este vorba despre cineva pe care îl iubești sau îl admiri. Dacă ai observat vreodată această reacție viscerală și în tine, lasă un comentariu. Chiar vreau să știu dacă experiența asta are corespondent și în viețile voastre. Așadar, acesta este primul mecanism. Privirea altora te transformă în bătrân. Exemplu cu Elena la yoga. Al doilea mecanism. Propria ta viață se întoarce împotriva ta. Ești mutat în categoria pensionarilor. Dar mai este un al treilea mecanism. Și cred că ăsta este mai cumplit. Pentru că are de-a face cu faptul că tu înăuntru nu te simți bătrân. Conștiința ta rămâne tânără și asta creează un paradox de nesuportat. Să vedem cum. Conștiința rămâne construită în jurul lui eu pot. Eu pot să fac, pot să aleg, pot să devin. Realitatea, în schimb, te contrazice, spune nu prea mai poți. Ești prins între aceste două drumuri imposibile. Și fie renunți la subiectivitate, accepti că nu mai ești cel care poate, fie devii un obiect pasiv. Niciunul dintre cele două drumuri nu este trăibil. Și aici este partea pe care Beauvoir o recunoaște cu această onestitate deranjantă. Nu există scăpare. Poți să fii lucid despre mecanism, poți să înțelegi discriminarea, dar nu poți să scapi de ea. Pentru că limba în care gândim, criteriile după care ne judecăm pe noi înșine, toate sunt construite de societatea în care trăim. E ca și cum am încercat să ieșim dintr-o cameră și toate ușile, chiar și cele pe care le crezi alternative sau de scăpare, duc înapoi
în acea cameră. Beauvoir mai spune: bătrânețea este o realitate care depășește istoria personală. Deci nu e despre tine individual, e despre felul în care este structurată întreaga societate, care transformă bătrânii în alții, în cei care nu mai contează, în trecutul inert. Deci, am văzut 3 feluri în care descoperi brusc că ești bătrân. Prima dată, privirea altora. Elena la yoga, care deodată nu mai e profesoară, ci mama aia care încearcă și ea yoga. Beauvoir numește asta irealizabilul. Bătrânețea ta cea mai intimă, pe care nu o poți trăi ca pe a ta. A doua oară când propria ta viață se întoarce împotriva ta, exemplul cu economistul care la 30 de ani construiește cariera și la 65 ajunge exul manager care a avut o carieră. Și mai ales în România, cred că acest context este într-un fel acutizat, pentru că au fost mai multe valuri succesive de schimbări și chiar de marginalizare. Iar a treia oară, prin paradoxul cel mai dureros, conștiința ta rămâne construită în jurul lui eu pot, dar realitatea îți spune că nu mai poți. Și ești prins între a te minți pe tine însuți și a te abandona pe tine însuți. Și poate că te întrebi, dacă Beauvoir a văzut toate astea atât de clar, ce a făcut ea însăși când a îmbătrânit? Lasă-mă să-ți arăt. Dar înainte de toate, trebuie să recunoaștem și niște limite ale analizei lui Beauvoir, pentru că ea vorbește despre bătrânețe cu luciditate. Ea vorbește despre tragedia de a fi conștient de propria ta marginalizare, însă nu acoperă și niște realități foarte dificile, cum ar fi declinul cognitiv. Nu vorbește despre alunecare în demență sau despre alte aspecte mai complicate, de exemplu despre persoanele care trăiesc cu boala Alzheimer. Nu acoperă experiența morții din perspectivă psihologică profundă. De exemplu, nu vorbește despre pregătirea pentru moarte. Și asta pentru că Beauvoir înțelege bătrânețea ca pe un fenomen social. Ea, în cartea aceasta, explică cum te tratează societatea. Nu face o analiză psihologică. Nu explică cum te pregătești, de exemplu, intern pentru bătrânețe sau pentru final. Și tocmai pentru că Beauvoir nu discută despre declinul cognitiv și despre experiența morții, aș vrea să te întreb dacă te-ar interesa un video viitor în care să vorbim despre cum văd alți intelectuali, de exemplu James Hillman, îmbătrânirea și apropierea de moarte. Pentru că Hillman este un psiholog care a lucrat ani de zile cu bătrâni în instituții și acoperă exact această arie pe care Beauvoir o lasă neatinsă. Dar ce facem noi cu toate aceste informații? Și aici vreau să spun ceva important. Pentru că nu am de gând să ofer soluții false. Acesta este un aspect important pe canalul Psihologia Vieții după 50. Nu-mi place să spun îmbrățișează bătrânețea cu bucurie și nici că bătrânețea este un dar extraordinar. Nu o să spun că vei afla de pe acest canal înțelepciunea senectuții, pentru că mă gândesc că de multe ori acestea sunt niște forme de autoînșelare. Și Beauvoir, pe care o admir foarte mult, are această verticalitate. Ea ne învață că negarea realității nu funcționează. Dar există și recompense posibile ale bătrâneții. Nu garantate, nu pentru toată lumea, însă posibile. Și prima dintre ele este paradoxală. Eliberare. La această vârstă nu mai trebuie să impresionezi pe nimeni. Nu mai contează ce cred colegii, ce spun vecinii, ce așteaptă societatea de la tine. Presiunile care te-au modelat decenii întregi dispar. Și în locul lor apare o ușurare ciudată, pentru că poți fi în sfârșit tu însuți. Din eliberare vine claritatea și astfel vezi prin iluziile sociale instant. Ceea ce ai tolerat timp de 30 de ani devine acum transparent și nu te mai poate apăsa nimeni pe butoane. Compromisurile,
jocurile politice, minciunile educate, toate astea dispar și rămâne doar esențialul. Ce contează cu adevărat pentru tine, nu ce trebuia să conteze. Și cred că din claritate vine libertatea, care este libertatea de a spune adevărul, fără teama de consecințe pentru carieră, fără grija că strici relația, fără calcule despre mișcările următoare pe care urmează să le faci. Poate că poți fi brutal de onest pentru prima oară în viață și nu din cruzime, ci din eliberare. Și din libertate cred eu că mai departe vine profunzimea în relații. Poate că nu mai ai 20 de prieteni pe care trebuie să îi întreții din obligație socială, dar ai 5, 3 oameni cu care poți vorbi despre teme grele. Calitate peste cantitate. Nu ca principiu abstract, ci ca realitate trăită. Și în final, ceva pe care puțină lume îl spune cu voce tare. Acceptarea limitelor poate aduce și pace interioară, pentru că ne duce către recunoașterea simplă că nu mai trebuie să dovedești nimic nimănui și că poți în sfârșit să te oprești din alergat. Costul bătrâneții e inevitabil. Recompensa nu e garantată. Dar când există, când găsești sensul asociat cu limitarea, când transformi experiența în înțelepciune, când refuzi să devii altul, pasiv, inert, atunci bătrânețea devine mai mult decât o marginalizare socială. Beauvoir însăși, la 78 de ani, face un gest extraordinar. O adoptă legal pe Sylvie Le Bon, o fostă studentă care avea 30 de ani, mai puțin decât Beauvoir. Și nu e o adopție sentimentală. Din nou, e un gest existențial. Beauvoir refuză să devină o bătrână singură fără familie. Refuză să fie infantilizată de sistemul medical și își construiește propria structură de susținere. Își alege o moștenitoare intelectuală. Este exact aplicarea propriei filozofii. Nu accepți pasiv destinul pe care societatea îl construiește pentru tine. Nu te resemnezi, nu negi nici realitatea. Însă găsești spații mici de acțiune în care îți poți păstra demnitatea și puterea de a acționa. Desigur că asta nu este o victorie totală, dar nici nu este o capitulare totală. Cred eu că asta este o formă de longevitate psihologică. Să vezi realitatea exact cum e, fără să te zdrobească. Și să înțelegi mecanismele discriminării, fără să devii cinic. Să accepți limitările, fără să renunți la demnitate. Practic, nu este o victorie, dar nici o înfrângere, ci o supraviețuire conștientă într-o societate care preferă să nu-și vadă bătrânii. Dacă ceea ce am discutat astăzi rezonează cu tine, apasă, te rog, like, pentru că asta mi-arată dacă merită să continui această serie. Și abonează-te ca să nu ratezi episoadele următoare. Iar dacă vrei să mergi mai adânc în temele astea, îmbătrânire, mortalitate, sens existențial, te invit în camera membrilor, unde discutăm mai pe larg despre longevitate psihologică, în clipuri mai lungi. Ne vedem data viitoare. Până atunci, gândește-te la întrebarea asta. Când privești un bătrân azi, ce viitor îți arată ție însuți?